Cum ești? Totul bine? Ai mâncat? Ai reușit să dormi? Mă simt gol, nu e totul bine, dar mai bine decât în alte zile. Am mâncat cât a fost necesar, mâncarea nu are gust, parcă nu are savoare. N-am dormit bine, ajung foarte obosit și când somnul începe să mă prindă frumos, imaginea ei îmi invadează mintea. Aș vrea să spun că mi-e dor de ea, dar nu. Poate sunt doar mici cioburi de sticle care încă îmi taie sufletul, acelea care deja nu mai dor, dar totuși dor al naibii de tare. Poate sufletul meu refuză să se desprindă de ele, pentru că într-un moment ne-au făcut fericiți. Dar mintea mea spune că nu mai e cazul, că nu a fost niciodată și nici nu va fi. Ochii mei nu o mai văd la fel, caut pe chipul ei ceea ce mă făcea să suspin și nu mai este. Ochelarii ei au încetat să conteze, silueta ei e doar o lună în plus care trece pe lângă mine. Dintre cele care nu mă fac să întorc privirea, nu mai pasă, dar doare. Amintirile tale mă înfioară, zâmbetul tău o rană care zboară. Dar nu mă întorc, nu mă întorc chiar. Încă te caută, măgole. Astăzi înțeleg că iubirea e oarbă, iubirea nu te lasă să vezi realitatea. Chiar dacă există mii de motive să ne îndepărtăm, e suficient unul ca să încercăm de 1000 de ori. Astăzi înțeleg că faptul că m-am rupt n-a fost mișto, dar am învățat ceva: cine iubește nu rănește, iar cine se iubește cu adevărat nu se întoarce acolo unde nu a fost prețuit. Că din firii mei dor nu se hrănește o inimă, cu atât mai puțin cu îndoieli. Astăzi nu știu ce voi face, ziua de mâine e incertă, dar sunt sigur că voi face încă un pas împotriva ceea ce am vrut lângă ea. Nu mai pasă, dar doare. Amintirile tale mă înfioară, zâmbetul tău o rană care zboară. Dar nu mă întorc, nu mă întorc chiar. Astăzi, oriunde ai fi, nu mai pasă prea mult, pentru că amintirile tale dor atunci când vreau să le cuprind.